Nu știu de ce nu pute problema așa. Pentru că nu vreau să mă gândesc la ce e negativ. Și dacă în moment ai persoana aia, știi, care o vrei și care îți oferă ceea ce cauți, tu nu o cauți în altă parte. Atunci când nu mai ai, te duci în altă parte. Și știi asta. Mergem să fumăm și o țigară? Are permisul la 18 ani? Da. În prima? Nu. Păi Ce a ai făcut? fost ciudat, că știi că la noi trebuie să contribui, știi? De mereu? A? Mereu? Atunci așa era perioada aia. Și m-am dus eu, atunci mă certase cu mama și cu tata și au fost Paștele, fix a 4-a zi trebuia să dau oraș. Și atunci am plecat eu de acasă. Da. Cu cine? A? Cu cine? Singură. De ce fac? M-am dus la Varmea. Erai rebelă? Da, noi trebuia, adică noi aveam libertate să ieșim din casă, dar ieșisem așa, joi, cred că vineri, sâmbătă și voiam să ieși duminică, știi? Ok. Ei, și mi-a zis mama că nu te duci nicăieri și am zis că uite să vezi că mă duc. Și am zis că dacă te duci la casa mea nu mai vii. Fac de și văd. Tata mă întâlnesc eu pe drum, unde te duci tata și zic mă Adică duc pe în jos? oraș. Nu, că mă aștepta prieteni, știi? Ok. Și el zice că, dar n-ai fost aseară, unde tu mai duci? Și că eu plec. Ei, că nu te duci nicăieri. Și că nu mă interesează, că eu plec, pa. Că la casa mea să nu mai vii. Așa a fost. Și a zis că bine. Și m-am mai dus. Ai mai făcut vreodată vreo fază de asta? A fost prima dată? Da, prima și ultima Și dată. de obicei ascultat de părinții tăi? Da, știau că nu prea... Adică dacă voiam să fac ceva, prefăceam. Eu sunt rebel la familie, ca așa spune. Și dacă copilul tău reacționa așa, ce reacție aveai tu? Cum și în cazul în care Da, mamă, du-te și